Salut YouTube, eu sunt Cristi. Iar eu sunt Dani. Și asta este partea a doua din episod, din primul episod, practic e tot primul episod. Dar pentru că v-am mai spus filmăm cu Bandicam, cam asta e, ce să faci. The fuck is that? Deci episodul, cum să vă explic, după ce s-a terminat prima parte, am stat 2 minute, am mai vorbit de cum a ieșit și am pornit. Nu Opa, veniți. ai murit? Cred. Cred, Daniel, mă rog. Eu măcar am găsit col și sfericit. Și unde naiba? Ți-am zis să lași paturile, mă. De naiba. Deci, Am făcut rost de lână. Am făcut rost de lână și fază dură. M-au omorât 2 păianjeni. Bine măcar că știu unde am murit. Cred. cred că vin și o să te ajut. Vrei să fac sabii? Da. Pe acolo am Deja mi-e foame, fai de capul meu. Ce bine că am murit. Am viață. Da. Nu mă ajut, pe mai mult îmi faci foame. Am și eu bucăți de aer la mine. Hai mă, să uite. Pe aici, pe undeva. Trebuie să pun scări, clar. Hai. Dacă intră un zombie în casă. Unde-i lâna aia nenorocită? Poate intră petunii în casă. Un păian. Pentru cei care nu știți, Petunia, așa alintăm noi pe domnul Creeper, da. Tot, Hai, dacă deci, ca să am nu găsit văcuțele alea, pe aici pe undeva era luna aia. Unde ești, mă? Ei, Unde ești? unde n-ai? Stai că nu știu, nici eu nu știu pe unde. Dar știu clar că era pe aici. Ia să fac eu niște torce și să pună guturi. Fac? Nația lor de păienjeni și egoși. Bă, te rog frumos, să nu joc. Deci, să nu se creadă că suntem niște mari legi ăștia care înjură la fiecare 10 secunde. Ce naiba? Deci noi suntem niște rockeri, deci să știi. Dar nu-i prea rocker. Eu sunt mai mult un rocker. Da. Deci, păi, salut, uite, ia sabi, bă, urcule, ia sabi. Da, Așa, thanks. deci, Haide, undeva. păi, eu sunt, nu, ce aproape de casă. Dacă nu găsești asta e. Mă rog. Care-i drept? Nu, Vin să te ajut. Tararam. Vezi că e un paiaj la spatele tău. Și... sunt vreo 3 păienjeni și... Bă! Ți-a dispărut luna. De păienjeni înțeleg, dar nu sunt de Uite schelet. că nu mă atacă. E prietenos. Dă-ți tipul, Nu contează. Ai, Petunia naibii. Nu bubuit-o Petunia în moacă. Asta tine. Aoleu, mi-a luat jumătate de viață. Rahat, schelet. Bă. Zice mă. Ai, schelet, păianjen. Fac, ajutor. Unde dracu? Doi steleți, în nația voastră. Trecem de un covan. Dăm să... Gata, mort. Se mai aude un păianjen. Sabia aia care mi-a dat-o mie... Hei, tu ce faci aici? Te bat cu propriul tău ochi. Na. Ia de aici o sabie dacă vrei. Stai că eu am treabă de bat păianjenul ăsta cu ochiul lui. Mort. Am mai dat unul. Ia de aici. Uite. Imediat. Vezi că e sub fundul mării. Ai uitat, bă, uite-mă acolo. Stânga, dreapta, arată. Hai acasă, dă dracu departe. M-aș trebui să găsesc bucățile alea de lână pe drum. Știu că erau pe lângă niște vaci. Lasă, hai să omorăm acum Vaci? Da. Mort. Bă, dă, uite, zombie. Petunia. Unde-i Petunia? Au. Nu! Zombie. Găi. Urăsc păienjenii ăștia, vin pe la spate. Băi, norocit. Stai să dau leacă Aici, nu. Așa. Copaci să acolo. Aoleu. Ce? Zi-te și aminte-mi, te rog. Băi, păienjeni nenorocit. Gata, am venit. Taram. Haide. Ce-am găsit? Fază dură, am găsit lâna. LOL. Te-am văzut, eram în spatele tău. Hai, dă-mi itemele. Să stai puțin. Dă-mi măcar o sabie. Băi, ce găsile? Ia uite, bă, dar cât sunteți, mă? Ne facem două... Poftim. O sabie. Și vrei?
Da, nu, ca viața. Hai, să zici, Ana. În cazuri cât Hai mai să- disperat. Ok, Să zici că nu mai ai deloc. bun, eu... Gata, văd casa. Văd casa, văd bine. A, și de curiozitate, noi de ce mergem normal și nu alergăm? Cel puțin eu. Păi eu alerg. Fac banii. Hai facem sprint. Ui, ce dra... Genial. Hai facem sprint. Bum. Unde ești, mă? A, uite-te. Bă. Știi unde... Aoleu, băi, unde... Ai. Trebuie să merge. Aveam 8 iron acolo, măi, omule. Stai, Unde se dracu? vedea de... Eu mă orientez după cum se vede jungla. Păi Anjan, păi Anjan. Dacă am găsit primul schelete, e clar. Sau scheleton, ca să-i Și am zic. înțeles primul știulete. Lol. Ce schelete, mă? Prea Băi. mult Disney Channel, doamne. Hai, băi. Am 14 ani și până la Disney Channel, ne. Vai Bat din un zombie cap. cu niște semințe. Și tocmai mi-a dat de mâncare. Lol. Un zombie, o petunie, 2 scheletoni. Ah, creeper! Fugi! A bubuit. Ți-am găsit temele. Take it, Doa- take it, take it, take it. Te-am văzut. Dacă eu ți-aduc un cadou. Ai, tipi. Băi. Păi iar nu... Dau Uite-l, capul. uite-l pe jos. Băi, te bat cu Hai că am niște... apăsat pe... Oh! Mama! Nu mă făgă. Ia stai de mine, mă. Te-ai sacrificat pentru echipă că a murit și scheletul. Mă rog. Și fază haia erau și 2 clipuri, deci erau frumos. Bun. Hai că eu vin acasă, că dracu, că am... Teleportează la mine. Sunt fix lângă. Ce? Sunt fix lângă. Asta o Deci știu. tot am puțin lag, dar... cred că episodul viitor o să filmeze Dani, prietenul nostru. Ai și lumea. Dacă te auzi. Da, noi vrem de mult timp să facem serii de... Neapărat de Minecraft. O serie de ceva, da? Dă și mie niște lemne. Te rog frumos. Acum spui și tu? Sunt în Oba. spatele tău, copilule. Salut. Ai fi tare lagul de cap să spui. Oh, Salut! vai, să te vezi, ai un nas. Mă rog, cât vrei, ia deci. Un stac atât, mai mult nici nu trebuie, hai. Hai, bun și ăsta. Să fac. Am 2 stace. Taci. Da. Aoleu. Băi, am pierdut pickaxe-ul. Nu contează să fac aici un casting. Ha, când mă distrag că trebuie să urc în continuu. Ia, Superman. O să vezi eu ce fac. Na. Eu sparg piatra cu mâna, mă, eu sunt Superman, deci te rog. Oh, vai, deci, Așa. incredibil. Păi ce să mai... Stai să facem Deci ceva te frumos. rog, puțin respect. Dacă tot avem chestiile astea. Trebuie să fie și pe episod o întrebare, așa, deci ce să... Ah! Ce era să mă duc? Vezi, poate găsești un cave și... Păi am găsit, deci crezi că zic că era să mă duc. Ah. În episodul 2, deci... Cred că episodul ăsta mai are 1 minut și jumătate. Deci o să încercăm... Timpul ăsta. Ce o să facem? Deci vrem să găsim un spawner, să facem un grind de XP. Petunia? Ceva pe aici? E liniște. E prea liniște. Și ia să facem și o ușă să nu mai... Hello. Chit că acum zombie poate să spargă ușa, dar preventiv. Zombie? Da. Nu o să zombie. Adevărul că e foarte tare fază. În mijlocul zilei eu mă gândesc la zombie, dar nu contează. Mai știi? Da. Da? What the fuck? Bă, m-am uitat în jur, nu-i niciun cave pe lângă casă. Cel puțin așa cred. Păi nu, s-am găsit eu unul să pun la o grămadă de pătrățele pe Hai, deci, nu-i problemă. Ah, da, ce avem nevoie în special. Bă, da. Nu, Deci. hai, pa. Și mă mai uit și eu la episoade și... Deci, dacă deci cum să vă explic eu?
Am